informații, câteva dovezi în legătură cu lucrurile pe care, care ți s-au întâmplat. Da, vreau să spun că am făcut toate aceste lucruri acum. Fără, nu vreau să creat numele, că vreau să profit de numele artiștilor. Am făcut aceste lucruri acum și nu le-am făcut atunci, pentru că artistul da. Mi-a spus în acea perioadă, când eu tot apăream cu ceea ce fiul dumneavoastră a spus despre mine, că va face în așa fel încât eu să nu mai apar cu chestiile acestea deranjante. Și nu s-a ținut de cuvânt. După 8 luni de zile, în fiecare săptămână apar cu ceea ce fiul tău a spus despre mine la tine. Sau, a declarat. Auzi, poți să-ți ia telefonul mai aproape, că nu înțelegem foarte multe. Deci el a încercat să te oprească. Timp de 8 luni de zile, ce s-a întâmplat? A încercat, mi-a explicat. Pe mine mă deranjează că tot apar cu chestiile acestea spuse de fiul său. Așa. Am avut mai mulți iubiri și multe altele. Deci tu nu ai avut mai mulți iubiți. Iată, sunt patru și să spun de fapt că ei sunt vinovați pentru tot ceea ce s-a întâmplat și că nimic din ceea ce fiul său a spus despre mine în presă nu este adevărat. Ba, din contră, mi-a făcut multe altele, m-au ținut sequestrată. Cum adică te-au ținut? O secundă. Avem doamna avocat aici. Cum adică te-au ținut sequestrată? Hai să detaliem. V-a lipsit de libertate? Adică eram la ei în casă, fără telefon, fără nimic, păi, nu m-au dat plecat acasă. Deci, în afară de faptul că, sigur, cu siguranță că în cazul unei, unei evoluții ulterioare, poate chiar către tribunal, va trebui să susții lucrul acesta și sunt, cred că o să-l faci, că altfel nu am fi ajuns aici. Cum s-a întâmplat? Deci, când te-a sechestrat, în ce circunstanțe? Și în concret, v-a încuiat în casă? O secundă, doamna Cicală, spuneți. Eram într-o vacanță la mare unde am fost agresată. Deci, tu ai fost agresată unde? La... Mare. La mare. Într-o vacanță. Când s-a întâmplat chestia asta? Vara trecută, la sfârșitul verii. La sfârșitul verii, august să fie, da? Da. În ce localitate? Mamaia. Mamaia. Bun. Deci cum s-a ajuns la agresiune? M-a rugat să postez o poză cu el pe contul meu personal de Facebook. Așa. Am făcut asta într-un final, iar un prieten mi-a comentat la acea poză, mi-a spus că vă stă super. El a interpretat acea chestie... Adică, era gelos. O secundă. Deci, voi mai erați împreună? Care era legătura și statutul vostru în acel moment? Eram împreună. Erai împreună. Și tu de ce nu mai voiai să pui poze cu el? Pentru că ne tot certam, ne împăcam și mi se părea penibil să tot spunem, să le ștergem. Bun. Și tu ai pus și a apărut un băiat care a zis că vă stă bine împreună. Și ce e rău în asta? Că nu pricep. Era foarte gelos, a interpretat. A crezut că am făcut treabă cu acel băiat, da. Și atunci... Tu i-ai mai spus ceva? Adică a trecut direct la violență? Am încercat să-i explic și el nu a înțeles și a trecut la violență, da. Și ce înseamnă violență? Hai să descriem puțin această violență. M-a bătut, pun picioare. Pun picioare. Fost... Exact. Hai să oferim și o imagine care poate să ilustreze, din câte înțeleg, această situație. Aceasta este imaginea pe care Ina ne-a trimis-o. Vedem că are un ochi vânăt. Deci ai avut un ochi vânăt, ce mai vedem din fotografia asta? Deci... Am mai multe poze. Dar ai fost la doctor, ți-ai luat și tu... Nu am putut să mă duc, pentru că în acea seară m-am simțit foarte rău, iar domnul Geniță, artistul, nu a vrut să mă ducă la doctor. M-a dus la o farmacie în acea zi. Ca să? Să-mi ia niște creme și pastile. A, ca să-ți treacă. Deci, practic, ce leziune ai avut în urma acestei... Buza spartă, am fost vânătă. Așa. Și aveam în sânge un flături pe cap. Pe cap. Deci el la cap a dat. Da, normal. Și în picioare. Bun. Am avut și o coastă fisurată în acea perioadă. Bun. Deci el l-a lovit. Tu ce ai făcut în momentul ăla? Deci, cum? De ce n-ai fugit? Nu puteam să fug. Eram într-un apartament. Așa. Și nu puteam fugi. A, deci erai în apartament cu el și n-aveai pe unde să fugi, spui. Da. Bun. Și după aceea, părinții lui unde erau, părinții băiatului? Pe plajă. Pe plajă. Asta era în timpul zilei, ca să zic. Bun. Da. Și după aceea, tu n-ai vrut să ieși, că el nu te-a lăsat, sau cum? Nu puteam ieși, da. Bun. Și după aceea... Am vrut să-mi ia telefonul, nu am putut face asta, mi-a spart telefonul atunci. Ți-a spart telefon. Da. Și cum te-a ținut? Tu ai voia să ieși și te-a ținut cu forța? Ce ți-a făcut? Da, mă băteam, tot băteam. Te-a mai bătut după aceea? Da, normal, până au ajuns părinților.
de atâta țipete, au sunat cei de la vecinii din hotelul respectiv la administrator. Eram în bloc. Am înțeles. Aș vrea să-i pun câteva întrebări, dacă se poate. Doamna avocat Cicală vrea să spună câteva întrebări, te rog. Sigur. Înțeleg că vă aflați în vacanță și erați cazați într-un apartament, într-un hotel. Da. Nimeni nu a auzit ce s-a întâmplat da, acolo? Da, tocmai așa a ajuns să vină părinții lui în apartament. Nu mă refer la părinții lui, mă refer la vecini. Înțeleg că a fost acolo un scandal, au dacă v-a lovit. Au auzit vecinii, bineînțeles, dar nu au venit nimeni la noi la ușă. Au sunat? Au sunat. Nu am înțeles. Deci a spus că vecinii au sunat. Unde au sunat? La recepție sau ce au făcut? Da, și așa au sunat la majorica. Și recepția ce a făcut? A venit cineva, a venit la dumneavoastră la ușă să vă întrebe ce se întâmplă aici? Să chemăm poliția? Este o scandal. A știut acum este apartamentul și au venit un... Probabil că au zis zgomot. Deci, domnul Ioniță, ce se întâmplă la dumneavoastră în apartament? Și în momentul și asta a fost tot. Asta a fost tot. Bun. Da. Deci, practic, recepționerii și oamenii de la hotel ar putea să depună mărturie pentru tine că a fost un incident acolo. Da. Oamenii probabil că te-au și văzut ieșind vânătă de acolo, nu? Nu m-a văzut nimeni. Păi cum? Păi nu m-a văzut nimeni ieșind vânătă de acolo. După câte zile ați ieșit din apartament? A doua zi am plecat din acea mă. Am plecat în București. Păi bun, dar cum ați ieșit? Pe unde ați ieșit, dacă nu v-a văzut nimeni? Normal, dar nu m-a văzut nimeni. Pot să dau numele, Eram la Summerland. Dar prietenii, cunoștințele dumneavoastră, după ce v-ați întors de la mare, înțeleg că vă aflați în concediu, nu v-ați întâlnit cu ei, nu v-au văzut lovită, nu le-ați povestit ce s-a întâmplat? Nu, am plecat imediat după acest incident, mi-am plecat acasă, iar eu nu am stat la ei acasă timp de o săptămână, eu nu am ieșit de la Edica. Păi stai o secundă, deci ei ți-au spus vino cu noi și tu te-ai dus de bunăvoie? Eu vreau să mă duc acasă, dar m-am luat la ei acasă pentru că nu mă pot afișa așa în fața părinților mei. Te-ai gândit tu că nu poți să te duci? Da, și eu și dânsii. Păi și tu ai fost de acord că nu poți să te duci așa, nu? Da, pentru că am vrut să porc părinții tău. Da. Bun, și ați mers la casa părinților săi și la câtă vreme ați părăsit domiciliul acestora? La o săptămână m-am părăsit la această dimineață mixtă din casă, fără să fie nimic, și m-am dus acasă singură cu taxiul, pentru că... Stai o secundă, stai, hai că o luăm ușor, că te-ai dus acasă singură, poate e un lucru normal. Deci tu te-ai dus acolo în casă, în perioada asta, tu te-ai vindecat, da? Ai da. Mai suferit agresiune, amenințări în acea perioadă? Acea perioadă s-a comportat tot foarte frumos cu mine. El ți-a cerut scuze, a zis ceva? Da, s-a cerut scuze, părea rău pentru ceea ce mi-a făcut. Am înțeles, bun. Și tu ai stat, deci cum ai putut să stai în continuare în casă cu omul despre care spui că te-ai agresat? Am stat pentru că n-am vrut să supăr părinții atunci. Nu vrei să-i superi pe părinți? Nu vreau să mă vadă așa, da. Pe părinții cui? Pe părinții ei. Părinții mei. Să nu supere, da. Bun, părinții tăi aveau ceva împotriva acestei relații? Nu, au ceva împotriva agresiunii. Bun, o secundă. Ai ajuns acasă, acolo și ai stat. Și tu cum spui că ai plecat de acolo? Deci... Într-o dimineață m-am trezit la 6 și am plecat fără să știe nimeni din acea casă. Deci practic ai fugit din casă. Am fugit, da. Păi și de ce nu ați fugit mai devreme? De ce a trebuit pentru să așteptați o săptămână? El stătea tot timpul cu mine și nu m-a lăsat să plec. În permanență v-a supravegheat, exact, v-a sechestrat, v-a încuiat ușa? Nu am ieșit loc în casă, doar am stat în casă. Nu. Da. A stat în casă. A fost, deci a stat numai lângă ea. Deci v-a încuiat ușa. Efectiv v-a restricționat posibilitatea să părăsiți imobilul. A încuiat ușa sau pur și nu ți-a zis să ieși și n-a ieșit? Nu spunea să ieși. Nu îmi dădea voie să ieși. Adică în curte și n-a ieșit. A, dar tu ai spus vreau să plec și îi spuneau încă nu-i momentul sau cum? Da, el voia să mă țină cu orice preț acolo ca să facem tribunatele să mergem să facem un test poligraf. Pentru ce să faci un test poligraf? Era foarte gelos și m-a suspecta că le-am înșelat. A, deci totul erai de vină. A, deci ca să vadă dacă tu de fapt ai fost cu băiatul ăla sau nu, sau cum. Exact, da. Și l-ați făcut acest test poligraf? Am ajuns într-un final să facem acel test poligraf forțată, fiindcă eu nu am fost de acord. Dar așa? Datorită că aveam tensiunea foarte scăzută, pentru că au fost niște chestii foarte urâte înainte să ajungem acolo, s-au întâmplat multe chestii urâte acasă. Adică ce chestii urâte s-au întâmplat? M-am încuiat în baie, pentru că nu vreau să fac acest test. M-am încuiat în baie, el a spart ușa. Și?
Și a intrat peste mine, într-o final a venit atât să mă apărat și mi-a spus că dacă nu o să mergem împreună, o să fac o grută acasă și toate. Adică ți-a spus tatăl, cunoscutul acordeonist de la Clejani, mergi cu băiatul că face băiatul urât, nu? Da, exact. Dar celebrul acordeonist nu ți-a spus nimic despre băiatul lui, adică despre comportamentul lui și despre toate lucrurile astea? Adică băiatul nu greșise? Ba, da, nu era de acord cu nimic, dar... Am înțeles, da, băiatul e băiat. Și bun, când ați ajuns la specialist, la poligraf, acesta nu a sesizat că starea dumneavoastră era de nervozitate? Ba, da, dar s-a ținut testul, pentru că aveam tensiunea scăzută și acel test nu s-a putut ține. A avut tensiunea scăzută, nu s-a putut ține. Deci nu ați efectuat acest test poligraf. Auzi,